Bună, dragii mei youtuberi! Astăzi am făcut o nouă achiziție. Pentru mine, nu pentru voi. Ce ați crezut? Astăzi am cumpărat un aspirator care sper eu să-l folosesc în mai multe scopuri. L-am cumpărat alegându-l pe principiu să fie nu foarte mare, nu foarte mic, dar să fie puternic. Undeva la, probabil, dacă nu mă înșel, 240 de kilopascale are. Este de la Bosch. Îl cheamă Universal VAC 15. Acum îi spun design în Germanii, probabil doar design, fabricat temiri unde, că așa se întâmplă. Aici, după cum vedeți, zice că ar avea 15 litri, deci nu este foarte mare, după cum am spus. Motorul și consumul este de 1000 de W. Aici ne spune el de 65 de litri pe secundă airflow turbină. 3 ani garanție, asta vă pot spune că așa este. N-are rost să vă spun de unde l-am cumpărat, că îl găsiți în toate colțurile. Nu este foarte scump, undeva până în 500 de lei, poate mai mult, poate mai puțin, nu știu, în funcție de cum prindeți ofertele. Ce ar mai fi de spus? Ce ar mai fi? Da, aici este și o poză cu el. Cam aici ne arată și că cordonul este de 2,2 metri, este arhi-suficient. Nu, am greșit. Cablu este de 4 metri, tubul este de 2,2 metri, da? Deci acest tub este de 2,2, 6,9 kg. Destul de greuț. Mai are un filtru wet and dry filter, adică poate să tragă atât ud cât și uscat. Așa se laudă ei. Hai să vedem ce ne-au pus în cutie, da? În cutie ar trebui să găsim exact aceste componente: o diuză pentru spații înguste, un adaptor, periap ca să putem merge pe covoare pe suprafețe, are și sac, eu personal n-am să-l folosesc, mai are încă un filtru de pânză și acest filtru de hârtie e cel mai important, care probabil că o să-l putem curăța liniștiți. Bun, hai să-l deschidem să vedem ce ne-au pus în cutie. O să facem și niște teste și ca să vă fac mai curioși de continuare, o să testăm să vedem ce știe acest aspirator și am adus aici pe Old aspirator, un aspirator foarte bun, trage foarte bine, de la Karcher, VD3. Și o să facem un test cu ambele să vedem totuși dacă acesta se apropie măcar de ce știa acesta. Până atunci să vedem cine au pus în cutie. Am să iau cutia jos de pe masă, că e mai ușor de văzut. Da? Foarte frumos. Da, manualul și ceva filtre. Așa. Tubul, cum au spus, 2,2, nu, asta cât are? Ia să vedem de curiozitate cât are. 1 metru, 2 metri, da, 2 metri, 2, cum au spus ei, cordonul acesta. Așa, astea o să trebuiască să le asamblăm, dacă avem nevoie, dacă nu. Din ce văd aici are niște clipsuri, scoți afară ce este aici și montez pe ăsta la altul. Sincer să fiu, eu chiar o să-l las montat pe ăsta la alt deocamdată. Îmi place ideea asta să le pot schimba, nu e rea deloc. Ok. Punem aici. Tubulaturile de băgat unul în altul, da? În total 1 metru.
Da, peria de mers cu ea pe covoare, pe pardosele, pe ce vreți dumneavoastră. Este perie cu un fel de, cum să-i spunem noi la asta, ca un pieptene mic, și în partea asta la alta are o gumă. Da? Perie, de fapt, ce să mai discutăm. Și din coace are o gumă pentru ca să puteți merge și pe suprafețe umede cu ea. Are și niște role, se poate plimba. Iată, uite. Da? Pentru spații înguste. Și acum să vedem aspiratorul în sine. Altceva nu mai are. Este exact cum au spus, destul de greuț. Să-l punem lângă celălaltul. Da? Cam asta este dimensiunea. Ca și dimensiuni pare aproape la fel. Acesta este un pic mai mare. Are roți să se plimbe. Două roți mai mari în spate. Două mai mici care să poți să îl plimbi pe unde vrei. Celălaltul are tot 4 roți, doar că toate se plimbă. Într-un fel e mai bine. Merge și ăsta, da? Parcă acesta merge mai bine. Deci aici faptul că au pus doar 2 roți în față, nu știu ce să zic. Ok. Ce mai are aici? Locuri unde puteți să puneți instrumentele. Și aici are o chestie pentru pus tubul. Poți înfășura pe aici. E o idee și asta. Filtre. Da? Da, uite, pe aici poate să și sufle dacă vrei să-l faci să sufle. Conectezi aici și poți să și sufli cu el. În rest, un filtru banal de pâslă. Hai să vedem și ce mai scrie pe aici. Pe eticheta asta ne spune că Made in China. Deci, exact ce vă spuneam, design în Germany, Made in China. Ce să vezi? Așa se fac lucrurile. De aici îl deschidem și cam așa arată înăuntru. Da? De ce spuneam această pânză suplimentară? Nu este o idee rea. De aici îl putem da jos ca să îl putem curăța. Da, un fel de hârtie care se va umple de praf și atunci mergem și o curățăm. E destul de simpluț. Ok, dar cam asta ar fi de spus legat de ce găsiți în cutie. Și cred că ce vă interesează cel mai mult este să-l vedem la treabă. Ceea ce mă interesează și pe mine. Și cum o să-l putem noi vedea la treabă este printr-o comparație. Pentru că eu îl știu pe acesta, face treabă foarte bună. Așa, să-i dăm jos și această etichetă. Vedem ce scrie pe ea. Da, e exact ce vă spuneam. 240 de milibari. Nu kilopascali. Trebuie văzut echivalența. Și pentru cine vrea să vadă, 250 de vați. Airwatt. Nu e vorba de vații de la curent. E un aspirator destul de puternic. Mai puternic de atât este și pe 300 de Airwatt, dar la alți bani. Deci, să vedem cum se asamblează tubul. Că și asta ne interesează.
Aici avem deja de aspirat bucătărie, s-a făcut mizerie. Da, asta văd că se învârte pe aici. Ok, se bagă aici, se învârte în dreapta și este foarte, foarte bine că acesta se învârte de nebun singur. Asta e un lucru bun. Ia să vedem din coace. Și acesta se învârte, ceea ce este foarte bine. Conectarea este bună și la asta. Dar hai să vedem prima dată cum îl conectăm, ce zgomot scoatem. Undeva trebuie să fie și specificațiile de zgomot, probabil în manual. Ia să vedem ce zice. Și acum să-l conectăm pe Oldie, să vedem ce sunet are Oldie. Din punctul meu de vedere sună cam la fel. Nu mi se pare că e vreo diferență. Acum vine un mare test, da? De care v-am promis că îl vom face. Luăm pe Oldie și ce avem noi aici? Avem o sticlă de 500 de ml și avem o sticlă de 1 litru. Oare ridică aceste sticle? Ia să vedem. Să începem cu 500. Fără probleme, da? Ia să vedem, 1 litru ridică. Da, ridică și 1 litru, mai și cade pe jos un pic. Oare scoate și acesta aceeași sucțiune cu Karcherul? Chiar sunt curios. Oare sunteți și voi curioși? Eu sunt foarte curios. Ia să vedem. Deci același test. După care o să-l punem să aspire prin casă, vedem. Așa. Deci sticla de 500 pistol cu apă, chiar apă înăuntru. Așa, vizual vorbind, sunt, din ce îmi dau seama, aproape identice la puterea de tragere. Parcă acesta este cu un pic mai bine. Câștigător la puncte, după părerea mea, dar este un pic mai mare. Ca și greutate, să știți că sunt cam la fel. Cam la fel. Nu e mare diferență. Bun. Deci, uitați ce avem noi pe aici. Ia să curățăm noi acum pe jos un pic să vedem cum trage. Avem și un covor. Le-am conectat tuburile, da?
Ce ați văzut pe aici era de-a dreptul lipit de pardoseală, nu prea a reușit. Ce mi se pare un pic cam șubred la el este plasticul ăsta, dacă era poate de metal, eu știu, în momentul în care îl folosești, flambează puțin. Poate să fie incomod. Dar cam asta este, din păcate. Și banii sunt puțini, undeva la 500 de lei. Nu este o sumă foarte mare. Ce să vă zic? Sper să-mi folosească, că eu l-am luat pentru mine, pentru lucrările mele, să pot să-l car. Asta a fost ideea. Din păcate este un pic cam mare, aș fi vrut ceva mai mic, nu am găsit, am căutat mult. Mai ar fi fost varianta pe clasic cu două roți, cu rezervor în față, îl știți și dumneavoastră, poate cu altă ocazie. Ei, mulțumesc frumos deocamdată și sper că v-am fost de folos. Like, abonare, subscribe, clopoței, alea, da? Mulțumesc frumos încă o dată și ne vedem în următorul test. La revedere!